IBA 2023 stabilește standardele în panificație și patiserie. Interviu cu Takeharu Shinga, directorul general al Reon Europe. Etichete curate sau termen de valabilitate crescut. Tendințe 2024 în ciocolaterie. Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! IBA 2023 stabilește standardele la nivel internațional pentru industria de panificație și patiserie, fiind un trendsetter, dar și o sursă de inspirație pentru profesioniștii din domeniu. Un cumul de interacțiune, inspirație și inovație, IBA 2023 a demonstrat și la această ediție că este cel mai important târg de profil și că nicăieri altundeva nu este vizibilă o asemenea bogăție de produse și tehnologii. Acest lucru este reflectat de asemenea în numărul impresionant al participanților. 1073 de expozanți din 46 de țări și-au prezentat diversitatea de echipamente, produse și inovații timp de 5 zile în 10 hale celor 57.000 de vizitatori din 150 de țări, dornici să descopere cele mai noi tendințe din întreaga lume. Amănunte pe artaalbă.ro. Calitatea de neegalată a tehnologiei japoneze a impus compania Reon în sectorul de panificație și patiserie, aceasta oferind de-a lungul timpului echipamente performante menite să revoluționeze producția de alimente la nivel mondial. În mai 1968, compania japoneză pătrunde pe piața americană, iar din 1974 își deschide reprezentanța din Düsseldorf, Germania, pentru a deservi zona europeană, africană și Orientul Mijlociu. De la înființare și până în prezent, compania Reon s-a dezvoltat continuu, atât pe partea de mașini automate pentru obținerea de produse umplute, cât și pe partea de divizoare de aluaturi cu hidratare ridicată. În cadrul târgului IBA 2023, redacția Arta Albă a purtat un dialog cu Takeharu Shinga, directorul general al Reon Europe, care a oferit o vedere de ansamblu asupra impunerii tehnologiei japoneze Reon și pe piața est-europeană. În zona Europei de Est, afirmă Takeharu Shinga, există un potențial important de evoluție a afacerii noastre, pentru că această regiune are țări în continuă dezvoltare, care urmează exemplul statelor din vest. Totodată, supermarketurile din vest, precum Lidl sau Aldi, își extind afacerile din est, creându-se astfel noi oportunități de creștere în piață. Am încheiat citatul. Urmăriți întregul interviu pe artaalbă.ro. În era sustenabilității și a creșterii prețurilor la ingrediente și la energie, reducerea risipei prin prelungirea termenului de valabilitate a produselor alimentare este mai importantă ca niciodată. Menținerea echilibrului între cele două aspecte reprezintă o provocare majoră pentru producătorii, aceștia fiind nevoiți să investească în tehnologii menite să prelungească durata valabilității produselor, diminuând în același timp potențiala descurajare a consumatorilor finali prin liste lungi de ingrediente și substanțe inscripționate pe ambalaje. O analiză a firmei de consultanță în domeniul alimentar Campton BRI studiază modul în care trebuie optimizată relația dintre ambalaj și procesele tehnologice pentru a reduce deșeurile și a crește durata de valabilitate, menținând în același timp încrederea consumatorilor, fără a compromite siguranța sau calitatea produsului. Studiile realizate în ultimul deceniu de către ONG-ul RAP, care se ocupă de combaterea schimbărilor climatice, sugerează că aproximativ 50% din risipa alimentară poate fi evitată prin simpla prelungire a duratei de valabilitate a produselor. Analiza profilului microbian, superrefrigerarea, pasteurizarea termică și ambalarea în atmosferă modificată sunt doar câteva dintre tehnicile de conservare pe care le pot adopta procesatorii de alimente și băuturi. Mai multe pe artaalbă.ro. Previziunile Taste Tomorrow privind tendințele industriei ciocolatei sunt bazate pe informații obținute în urma unui sondaj global efectuat în rândul a 20.000 de consumatori din 50 de țări, împreună cu cele mai recente analize de date online bazate pe inteligența artificială. În prognoza pentru 2024 în industria ciocolatei, Taste Tomorrow evidențiază tendințele cele mai populare sau cele care apar peste noapte în rândul consumatorilor din întreaga lume. Mulți consumatori consideră că ciocolata este esențială pentru o dietă sănătoasă. Unele cercetări sugerează că flavonoidele, compuși vegetali cu proprietăți antioxidante care se găsesc în ciocolata neagră, ar putea avea efecte benefice asupra funcției cerebrale, astfel încât să fie mai ușor de gestionat situațiile stresante. În timp ce agricultura durabilă era orientată în principal către fertilitatea solului, biodiversitate și controlul dăunătorilor nepericuloși, consumatorii se concentrează acum asupra lanțurilor de aprovizionare, a aprovizionării și a eticii. De mare interes este impactul social al
cultivării boabelor de cacao. 65% dintre consumatori alegând alimente în cazul în care știu cu siguranță că agricultorii primesc un preț corect și sau un venit decent. Mișcarea pe bază de plante cucerește și lumea ciocolatei. Nu mai este vorba doar despre mici producători artizanali care lansează pe piață produse de ciocolată prietenoase cu animalele și cu planeta. Acum și companiile mari se îndreaptă către acest sector de nișă, un exemplu notabil fiind multinaționala Nestlé, care a lansat un KitKat vegan. Citiți întregul articol pe artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de Artă Albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.